Pentru scorpioni, în continuare, foarte bine, poate să fie o perioadă de schimbări, dar și mai bine, poate să fie o perioadă care să le aducă câștigurile financiare la care s-au gândit, pe care le-au estimat, pe care le-au dorit când au început un proiect sau când au făcut o schimbare. O schimbare de loc de muncă. Dacă ei sunt producători, de când și-au diversificat oferta, dacă ei oferă servicii, sigur, de când și-au lărgit paleta de servicii. Una peste alta, din punct de vedere financiar, o perioadă în care culeg roadele, cum spuneam, ale unor schimbări recente. Doar că nu este acesta întregul tablou. În continuare, Marte, guvernatorul lor, în casa 8-a, în semnul gemenilor, acolo se îndreaptă spre Jupiter. Și atunci, fie că urmează ca în curând să facă o plată destul de importantă, și tocmai de aceea contează banii pe care îi obțin, dar foarte bine se pot gândi. Uite, pentru că funcționează ceea ce am început eu, schimbarea, proiectul, activitatea mea, cred că ar trebui să-i dau un impuls, un imbold, iar asta foarte bine ar însemna o investiție. De unde am eu banii ăștia? Fie îi iau, evident, de la bancă, fie un împrumut de la cineva, prieten, cunoștință, mă rog, fie foarte bine să-mi caut un asociat, să-mi caut un investitor. Ce să spun, la nivel foarte practic, poate că nu îl găsesc pe acest investitor, poate că nu, pur și simplu nu e disponibil, nu e chiar așa interesat de idee, bine este să ia în calcul și această variantă. La fel de adevărat este că nici nu trebuie să dea curs oricărei sau primei, da, oferte de creditare. Bine este totuși să facă acolo un echilibru, să vadă dacă merită, da, sigur, să se angajeze la un efort financiar, în sensul de banii, ratele pe care vor trebui apoi să le achite. Important este că se mulțumesc, este bine cu ceea ce câștigă acum și, bineînțeles, se gândesc și la ce se poate dezvolta de aici.